Riferându-ne pe noi și pe niciosul tău popor de toată necurăția, sfințește sufletele și trupurile noastre cu tot cu sfințire neștearsă. Ca în cuget curat, cu față neîncurtată și cu inimă luminată, împărtășindu-ne cu aceste dumnezeiești sfinte taine și prin trânsele dipărându-ne, să ne unim cu însuși Hristosul tău, adevăratul nostru Dumnezeu, care a zis: Cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, cu mine rămâne și eu cu mine. Ca să lășluindu-se și petrecând într-un noi cuvântul tău, Doamne, să ne facem locaș al preasfântului și închinatului tău, izbovindu-ne de toate uneltirea diavolească ce se lucrează în faptă sau în cuvânt sau în gând, și să dobândim bunătățile cele fărăduite nouă împreună cu toți Sfinții tăi, care din veacă o binepăduție. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul